Dumnezeu nu alege în locul tău. Hai să spun ceva important. Dacă ești băiat, Dumnezeu nu-ți alege fata în locul tău. Și dacă ești domnișoară, Dumnezeu nu-ți aduce băiatul de mână. El nu te forțează, nu te împinge și nu te grăbește. Îți dă minte să gândești, îți dă conștiință și dacă îl lași, îți dă pace. Rugăciunea nu înseamnă să stai pe loc așteptând minuni. Rugăciunea înseamnă să lași pe Dumnezeu să te învețe să vezi mai clar. Tu ești cel care face alegerea. El te ajută să nu faci în grabă. Dacă ai pace, mergi mai departe. Dacă nu, oprește-te un pic. Tu cum faci când iei decizii mari? Scrie în comentarii. Dacă dorești să vorbim sincer despre dragoste și alegeri bune, pune un like, dă follow pentru a nu pierde următoarele episoade și trimite clipul unui prieten care crezi că trebuie să audă asta. Și nu uita, iubește sincer, dar alege înțelept.